Arthur Schopenhauer. Lumea ca voință și reprezentare. Volumul 1. 4 cărți, alături de o anexă care conține critica filozofiei kantiene. Și dacă totuși, până la urmă, natura pe ea însăși se scrutează. Goethe. Cartea 1. Prima considerație asupra lumii ca reprezentare. Reprezentarea subordonată principiului rațiunii suficiente, obiectul experienței și al științei. Lumea este reprezentarea mea. Acesta este un adevăr valabil pentru orice vietate cunoscătoare, deși numai omul îl poate conștientiza, reflectându-l în mod abstract. Și chiar așa face. Astfel a apărut la el chibzuința filozofică. Atunci, pentru om devine clar și cert faptul că el nu cunoaște nici soarele, nici pământul, ci e întotdeauna doar ochiul care vede soarele și mâna care simte pământul, că lumea care îl înconjoară există numai ca reprezentare, adică exclusiv în relație cu altceva, cu cel care și-o reprezintă și care este el însuși. Dacă poate fi rostit vreun adevăr a priori, atunci tocmai acesta este, deoarece el exprimă forma oricărei experiențe posibile și imaginabile. O formă mai generală decât toate celelalte, decât timpul, spațiul și cauzalitatea, căci toate acestea o presupun deja, iar dacă fiecare dintre aceste forme, pe care le-am recunoscut ca fiind tot atâtea ipostaze particulare ale principiului rațiunii suficiente, este valabilă numai pentru o clasă aparte de reprezentări, atunci divizarea în obiect și subiect este, în schimb, forma comună a tuturor claselor respective, singura în care este cu adevărat posibilă și poate fi concepută vreo reprezentare, indiferent de ce tip ar fi ea, fie abstractă sau intuitivă, fie pură sau empirică. Prin urmare, niciun adevăr nu e mai sigur decât acesta. Niciunul nu este mai independent de toate celelalte și nu necesită dovezi mai puține că tot ce există pentru cunoaștere. Deci întreaga lume este obiect doar în relație cu subiectul, intuiție a celui ce intuiește, într-un cuvânt reprezentare. Firește, această afirmație este valabilă atât despre prezent, cât și despre trecut și despre viitor, atât despre lucrurile cele mai îndepărtate, cât și despre cele apropiate, fiindcă e valabilă despre timpul și spațiul însuși, singurele forme în care se diferențiază toate acestea. Tot ce aparține și poate aparține lumii poartă inevitabil povara acestei condiționări datorate subiectului și există numai pentru subiect. Lumea este reprezentare. Acest adevăr nu e deloc nou. El se găsea și în considerațiile sceptice de la care a pornit Cartesius, însă Berkeley a fost cel dintâi care l-a exprimat în mod categoric, astfel el și-a câștigat un merit nemuritor pentru filozofie, chiar dacă restul teoriilor sale nu îi rezistă. Prima greșeală a lui Kant a fost neglijarea acestui principiu, așa cum am arătat în anexă, cât de timpuriu a fost cunoscut. În schimb, acest adevăr fundamental de către înțelepții Indiei de vreme ce el apare ca principiu de bază al filozofiei Vedanta atribuită lui Vyasa. O atestă William Jones în ultimul dintre studiile sale. On the Philosophy of the Asiatic Researches, Volume 4. The fundamental tenet of the Vedanta school consisted not in denying the existence of matter there is of solidity, impenetrability, and extended figure, to deny which would be lunacy, but in correcting the popular notion of it, and in
in contending that it has no essence independent of mental perception, their existence and perceptibility are convertible terms. Aceste cuvinte exprimă îndeajuns coexistența realității empirice cu idealitatea transcendentală. Așadar, în cartea întâi, cercetăm lumea doar din perspectiva arătată, numai în măsura în care ea este reprezentare. Că această abordare, în pofida adevărului pe care îl exprimă, este totuși unilaterală, fiind rezultatul unei abstracțiuni arbitrare, se arată în faptul că oricine simte o împotrivire interioară când admite că lumea este simpla lui reprezentare. Pe de altă parte însă nimeni nu se poate sustrage acestei ipoteze. Dar caracterul unilateral al acestei cercetări va fi completat în cartea a doua cu un adevăr care nu mai este cert de-a dreptul, precum cel de la care pornim aici. La el ne pot conduce numai o investigație mai profundă, un proces de abstractizare mai dificil, separarea a ceea ce e diferit și reunirea a ceea ce este identic, altfel spus, un adevăr care trebuie să îngrijoreze foarte serios, dacă nu cumva să înspăimânte pe oricine, și anume acela că el poate și trebuie să spună de asemenea, lumea este voința mea. Lumea este voința mea. Până atunci, însă, așadar, în cartea întâi, este necesar să cercetăm neabătut acea latură a lumii care constituie punctul nostru de plecare, anume latura cognoscibilității și, prin urmare, să numim fără împotrivire simple reprezentări toate obiectele existente, ba chiar să privim propriul trup doar ca pe o reprezentare, lucru pe care îl vom discuta mai exact curând. Singurul lucru de care facem abstracție aici este voința, care constituie însă cealaltă latură a lumii, așa cum sper să devină mai târziu o certitudine pentru oricine, căci lumea este pe de o parte exclusiv neprezentare, iar pe de alta exclusiv voință. Însă o realitate care să nu fie nici una din cele două, ci un obiect în sine, spre care din păcate a degenerat pe ascuns și lucrul în sine al lui Kant, este o închipuire absurdă, iar ipoteza ei reprezintă în filozofie o lumină înșelătoare. Cel ce cunoaște totul și nu este cunoscut de nimeni este subiectul. Prin urmare, el este purtătorul lumii, condiția generală permanent presupusă a oricărui fenomen, a oricărui obiect, căci numai pentru subiect este tot ce există. Fiecare se descoperă pe sine în calitate de subiect, totuși doar în măsura în care cunoaște, nu și în măsura în care este obiect al cunoașterii. Obiect este însă deja trupul său, pe care din acest punct de vedere noi îl numim reprezentare, căci trupul este un obiect prin obiecte și se supune legilor obiectelor, deși este un obiect nemijlocit. Ca toate obiectele intuiției, el se găsește în formele oricărei cunoașteri, în timp și spațiu, datorită cărora există multiplicitatea. Însă subiectul, cel ce cunoaște, fără a fi cunoscut vreodată, nu se găsește în aceste forme, de care el însuși este mai degrabă deja supus. Prin urmare, lui nu-i revin nici multiplicitatea, nici opusul acesteia, adică unitatea. Noi nu-l cunoaștem niciodată, ci tocmai el este cel ce cunoaște cu condiția să existe un proces de cunoaștere. Așadar, lumea ca reprezentare, unicul aspect sub care o cercetăm aici, are două jumătăți esențiale, necesare și inseparabile. Una este obiectul, a cărui formă o constituie spațiul și timpul, iar prin acestea multiplicitatea
Cealaltă jumătate însă, subiectul, nu se află în spațiu și timp, deoarece el este întreg și nedivizat în orice ființă care are reprezentări. De aceea, împreună cu obiectul, un singur subiect întregește, la fel de complet ca milioanele de subiecte existente. Lumea ca reprezentare, însă, dacă ar dispărea, fie și acel unic subiect, atunci lumea ca reprezentare n-ar mai exista. În consecință, aceste jumătăți sunt inseparabile până și la nivelul gândirii, căci fiecare dintre cele două are sens și există numai și pentru cealaltă, apare și dispare odată cu ea. Ele au o graniță comună. Acolo unde începe obiectul, încetează subiectul. Granița lor comună se vădește tocmai în faptul că formele esențiale și prin urmare universale ale oricărui obiect, și anume timpul, spațiul și cauzalitatea, pot fi descoperite și cunoscute complet, chiar și fără cunoașterea obiectului însuși. Pornind de la subiect, adică în limbaj kantian, ele rezidă a priori în conștiința noastră. Această descoperire este unul dintre meritele principale ale lui Kant, chiar unul foarte mare. În plus, eu susțin acum că principiul rațiunii suficiente este expresia comună pentru toate aceste forme ale obiectului, forme de care suntem conștienți a priori și că așadar tot ce știm în chip pur a priori nu este decât conținutul principiului respectiv și consecințele lui. De fapt, el exprimă întreaga noastră cunoaștere certă a priori. În dizertația mea despre principiul rațiunii suficiente, am arătat amănunțit cum orice obiect posibil se subordonează acestui principiu, adică se află într-o relație necesară cu alte obiecte, atât ca determinat cât și ca determinant, se ajunge până acolo încât întreaga existență a tuturor obiectelor, în măsura în care sunt obiecte, reprezentări și nimic altceva, se reduce exclusiv la relația necesară dintre ele și rezidă numai în aceasta. Fiind așadar pe de-a întregul relativă situație, despre care voi spune îndată mai mult, am arătat apoi că, potrivit claselor în care se divid obiectele după posibilitatea lor, acea relație necesară pe care o exprimă în genere principiul rațiunii suficiente apare sub alte forme, ceea ce confirmă din nou corecta împărțire a claselor respective. Aici, eu presupun mereu că toate afirmațiile din dizertație sunt cunoscute și prezente în mintea cititorului, căci dacă n-ar fi fost deja prezentate acolo, ele și-ar avea în chip necesar locul aici. Obiectul experienței și al științei. Principala deosebire dintre toate reprezentările noastre este cea dintre intuitiv și abstract. Reprezentările abstracte constituie o singură clasă, noțiunile, iar pe pământ ele sunt proprietatea exclusivă a omului, a cărui capacitate de a le avea a fost numită întotdeauna rațiune și care îl diferențiază de toate animalele. În continuare vom privi separat reprezentările abstracte, dar mai întâi vom vorbi numai despre reprezentarea intuitivă. Ea vizează întreaga lume vizibilă sau totalitatea experienței, precum și condițiile de posibilitate ale acesteia. După cum am spus, o foarte importantă descoperire kantiană este faptul că înseși condițiile, formele experienței, componentele cele mai generale ale perceperii ei și care sunt proprii în același mod tuturor manifestărilor ei, adică timpul și spațiul, pot fi concepute și în sine separat de conținutul lor, nu numai în abstracto, ci și intuite nemijlocit, precum și faptul că această intuiție nu este, să zicem, o fantasmă desprinsă dintr-o experiență repetată, ci este atât de independentă de experiență, încât e valabil mai degrabă inversul. Aceasta din urmă trebuie să fie concepută mai curând ca fiind dependentă de intuiție.
deoarece însușirile spațiului și ale timpului, așa cum le cunoaște intuiția a priori, sunt valabile pentru orice experiență posibilă, ca legi conform cărora aceasta trebuie să se producă pretutindeni. De aceea, în dizertația mea despre principiul rațiunii suficiente, am considerat spațiul și timpul drept o clasă de reprezentări aparte, care există pentru sine în măsura în care ele sunt intuite într-o formă pură golită de conținut. Totuși, oricât de importantă este descoperirea kantiană privitoare la formele universale ale intuiției, constituite în așa fel încât pot fi cunoscute separat, independent de experiență, în mod intuitiv și conform întregilor legități, elemente pe care se bazează infaibilitatea matematicii, o însușire nu mai puțin notabilă a acestora este faptul că principiul rațiunii suficiente, care definește experiența ca lege a cauzalității și a motivației, iar gândirea ca lege a fundamentării judecăților, apare aici într-o formă cu totul specifică pe care am denumit-o rațiunea suficientă a existenței și care constituie, în plan temporal, succesiunea momentelor, iar în plan spațial poziția părților ce se determină reciproc la infinit. Cine s-a lămurit din dizertația introductivă în legătură cu deplina identitatea conținutului principiului rațiunii suficiente, în ciuda diversității formelor lui, se va fi convins și de importanța pe care o are pentru înțelegerea esenței intime a acestui principiu, tocmai cunoașterea celor mai simple ipostaze ale lui ca atare, iar aici ne referim la cunoașterea timpului. Așa cum fiecare clipă există în timp, numai în măsura în care a distrus-o pe cea precedentă, nimicindu-și părintele, spre a fi la rândul distrusă la fel de repede, și așa cum trecutul și viitorul, abstracție făcând de consecințele conținutului lor, sunt la fel de vane ca un vis oarecare, pe când prezentul nu constituie decât granița fluctuantă și lipsită de întindere dintre cele două. Tot așa vom recunoaște aceeași insignifianță și în cazul tuturor celorlalte forme ale principiului rațiunii suficiente și vom înțelege că precum timpul, așa și spațiul, iar precum aceasta din urmă, tot ce este simultan în spațiu și timp, prin urmare, tot ce rezultă din cauze sau motive, are doar o existență relativă. Este numai prin și pentru altceva similar lui, adică există la rândul doar în același fel. Esența acestei opinii e veche. Din perspectiva ei, Heraclit deplângea eterna curgere a lucrurilor. Platon desconsidera obiectul ei, socotindu-l o devenire permanentă, dar niciodată ceea ce ființează de fapt. Spinoza îl numea simplu accident al substanței unice, singura cu adevărat existență și durabilă. Kant stabilește o opoziție între ceea ce este cunoscut astfel ca simplu fenomen și lucrul în sine. În sfârșit, străvechea înțelepciune indiană spune: este Maya vălul amăgirii, cel care acoperă ochii muritorilor și îi lasă să vadă o lume despre care nu se poate zice nici că există, dar nici că nu există cu adevărat, fiindcă ea seamănă cu un vis, cu strălucirea soarelui reflectată în nisip, despre care călătorul crede de la distanță că e apă, sau seamănă chiar cu o funie aruncată pe jos, pe care el o ia drept un șarpe. Aceste comparații se repetă în nenumărate pasaje din Vede și Purane, dar tot ce spun acestea și toate lucrurile despre care vorbesc nu sunt altceva decât ceea ce am cercetat și noi chiar acum, lumea ca reprezentare subordonată principiului rațiunii suficiente. Cine a cunoscut principiul rațiunii suficiente sub ipostaza care apare în timpul pur ca atare, pe care se bazează orice numărare și calcul matematic, a cunoscut odată cu aceasta și întreaga esența a timpului. El nu este altceva decât acea ipostază a principiului rațiunii suficiente și n-are altă însușire. Succesiunea
este forma principiului rațiunii suficiente în timp, de-aia este întreaga esență a timpului. Cel care a cunoscut apoi principiul rațiunii suficiente, așa cum aceasta domină spațiul ca intuiție pură, a epuizat astfel chiar întreaga esență a spațiului, deoarece de la un capăt la altul spațiul nu este decât posibilitatea părților lui de a se determina reciproc, adică situare. Cercetarea ei amănunțită și prezentarea rezultatelor obținute pe această cale sub forma unor abstracțiuni pentru o utilizare mai comodă constituie conținutul geometriei în ansamblul ei. Tot astfel, cine a cunoscut principiul rațiunii suficiente sub ipostaza care domină conținutul acelor forme, timpul și spațiul, perceptibilitatea lor, adică materia, cel care a cunoscut așadar legea cauzalității, a cunoscut astfel chiar întreaga esență a materiei ca atare, căci aceasta e pe de-a întregul cauzalitate, lucrul pe care îl înțelege nemijlocit oricine, de îndată ce reflectează asupra acestei probleme. Căci în cazul materiei, a fi înseamnă a acționa, un alt fel de a fi al ei nu se poate concepe măcar. Numai acționând, materia umple spațiul și timpul, influența ei asupra obiectului nemijlocit, care este el însuși materie, condiționează intuiția fără de care ea nu există. Consecința influenței oricărui obiect material asupra altuia este cunoscută numai în măsura în care aceasta din urmă influențează acum altfel decât mai înainte obiectul nemijlocit și constă doar într-o asemenea înrăurire. În cauza și efectul constituie deci întreaga esență a materiei, ființarea ei înseamnă acțiunea ei. De aceea, suma tuturor lucrurilor materiale este denumită extrem de nimerit în limba germană Wirklichkeit, un cuvânt mult mai semnificativ decât realitate. Cea asupra căreia acționează ea este tot materie, întreaga ei ființare și esență constau așadar numai în schimbarea legică pe care o produce una dintre părțile acesteia în cealaltă. Prin urmare, materia este complet relativă conform unei relații valabile numai în cadrul limitelor proprii, deci întocmai ca timpul și ca spațiul. Însă timpul și spațiul luate separat pot fi reprezentate intuitiv chiar și în absența materiei, dar nu și materia în absența lor. Deja forma care este inseparabilă de ea presupune spațiul, iar acțiunea ei, în care constă întreaga ei existență, privește mereu doar o schimbare, așadar o determinație temporală. Luate însă doar separat, timpul și spațiul nu sunt presupuse de materie, ci abia reunirea amândorura constituie esența ei, tocmai pentru că această esență, după cum am arătat, constă în acțiune, în cauzalitate, căci nenumăratele fenomene și stări imaginabile ar putea să coexiste în spațiul infinit, fără să se îngrădească reciproc, sau ar putea să se succeadă în timpul infinit, fără să se incomodeze reciproc. Atunci o necesară interdependență a lor și o regulă care să le determine conform acestei relații ar deveni absolut inutile și nici măcar n-ar fi aplicabile. În consecință, în ciuda oricărei alăturări în spațiu și a varietății în timp, câte vreme fiecare dintre aceste două forme ar avea stabilitate, și un curs propriu doar pentru sine și fără vreo legătură cu cealaltă, n-ar mai exista nici cauzalitate, iar pentru că aceasta constituie adevărata esență a materiei, n-ar mai fi nici materia.
Ori legea cauzalității capătă semnificație și devine necesară numai întrucât esența schimbării nu constă în simpla variație a stărilor în sine, ci mai degrabă în faptul că în același loc din spațiu este acum o stare, iar ulterior alta, și că în unul și același moment determinat este aici această stare, iar dincolo alta. Numai această îngrădire reciprocă a timpului și a spațiului îi conferă semnificație și totodată necesitate unei reguli potrivit căreia trebuie să se producă o schimbare. Determinată de legea cauzalității, nu este deci simpla succesiune a stărilor în timp, ci această succesiune din perspectiva unui anumit spațiu. La fel nu este determinată existența stărilor într-un anumit loc, ci în acest loc, la un moment dat, schimbarea, adică variația survenită conform legii cauzalității, privește așadar simultan o anumită parte a spațiului și o anumită parte a timpului, strâns legate una de cealaltă de fiecare dată. Prin urmare, cauzalitatea unifică spațiul și timpul, dar noi am constatat că toată esența materiei constă în acțiune, deci în cauzalitate. Prin urmare, și în materie trebuie să fie reunite spațiul și timpul, adică ea trebuie să poarte în sine concomitent însușirile timpului și ale spațiului. Oricât s-ar contrazice amândouă, ea trebuie să reunească în sine tot ce e cu neputință în fiecare dintre cele două. Luate separat, prin urmare, ea îmbină fuga nestatornică a timpului cu permanența rigidă și imobilă a spațiului, împrumutând de la ambele divizibilitatea lor infinită. Constatăm așadar că materiei mai întâi de toate ei se datorează simultaneitatea, care nu putea exista exclusiv în timp, fiindcă aceasta nu admite alăturarea, și nici exclusiv în spațiu, deoarece el nu cunoaște anterioritatea, posterioritatea sau momentul actual. Dar simultaneitatea numeroaselor stări constituie de fapt esența realității, căci grație ei, în primul rând, durata devine posibilă, întrucât aceasta poate fi cunoscută doar în funcție de schimbarea ceea ce coexistă alături de elementele durabile, dar tot numai prin ceea ce este durabil în variație. Aceasta din urmă capătă acum caracterul schimbării, adică al modificării calității și a formei, în condițiile permanenței substanței, altfel spus a materiei. Existând exclusiv în spațiu, lumea ar fi rigidă și imobilă, n-ar exista nici succesiune, nici schimbare, nici acțiune, anulând însă acțiunea, suprimăm și reprezentarea materiei. Pe de altă parte, existând exclusiv în timp, totul ar fi efemer. N-ar exista nici permanență, nici alăturare, așadar nici simultaneitate și prin urmare nici durată. Deci, din nou, n-ar mai exista materie. Abia din reunirea timpului și a spațiului rezultă materia, adică posibilitatea simultaneității și astfel a duratei, ce constituie la rândul ei posibilitatea permanenței substanței în condițiile schimbării stărilor. Avându-și esența în asocierea timpului și a spațiului, materia poartă îndeopște amprenta amândorura. Materia își adeverește originea în spațiu, în parte, datorită formei, care este inseparabilă de ea, dar mai ales deoarece variația ține doar de timp, singurul în care și pentru care nu există nimic durabil datorită permanenței ei, substanței, a cărei certitudine a priori trebuie derivată, deci în totalitate, din certitudinea spațiului, originea în timp. Ea și-o dezvăluie însă datorită calității, fără de care ea nu apare niciodată și care nu este decât cauzalitate, acțiune asupra altei materii, așadar schimbare, un concept temporal. Dar legitatea unei acțiuni se raportează întotdeauna la spațiu și timp. Deopotrivă, și numai astfel are semnificație. Ce fel de stare trebuie să survină în acest moment și în acest loc este determinația asupra căreia se extinde în exclusivitate legislația cauzalității. Această deducere a determinațiilor
fundamentale ale materiei din formele cunoașterii noastre, forme de care suntem conștienți a priori, se află la baza faptului că noi îi atribuim a priori materiei anumite însușiri, precum ocuparea unui spațiu, adică impenetrabilitatea și acțiunea eficientă, apoi întinderea, divizibilitatea infinită, permanența, cu alte cuvinte, indestructibilitatea și, în fine, mobilitatea, în schimb, în pofida faptului că în cazul ei nu există percepții. Greutatea poate fi enumerată totuși printre cunoștințele a posteriori, deși Kant, în primele fundamente metafizice ale științei naturii, o prezintă ca putând fi cunoscută a priori. Însă, așa cum obiectul în generele există doar pentru subiect ca reprezentare acestuia, tot astfel, fiecare clasă particulară de reprezentări există în subiect numai pentru o determinație la fel de particulară pe care o numim capacitate de cunoaștere. Corelatul subiectiv al timpului și spațiului, luate în sine și considerate drept forme lipsite de conținut, a fost numit de Kant sensibilitate pură, expresie ce poate fi păstrată întrucât Kant a fost aici un deschizător de drumuri și asta cu toate că ea nu se potrivește întru totul, deoarece sensibilitatea presupune deja materia. Corelatul subiectiv al materiei sau al cauzalității, dat fiind că ambele sunt una, este intelectul, care nu e decât un corelat și nimic mai mult. Cunoașterea cauzalității este singura lui funcțiune, unica lui putere, care e una mare, cu largă acoperire și aplicare diversă, deși are o identitate inconfundabilă în toate manifestările ei. Sau invers, orice cauzalitate, așadar orice materie, prin urmare, întreaga realitate există numai pentru, prin și în intelect. Prima și cea mai simplă manifestare a intelectului și totodată una permanentă este intuiția lumii reale. Ea nu este decât cunoașterea cauzei pe baza efectului, de aceea orice intuiție este intelectuală. Totuși, n-am putea ajunge niciodată la ea dacă n-am cunoaște nemijlocit un efect care să ne slujească astfel drept punct de plecare. Dar un asemenea efect se produce asupra trupurilor animale. În această privință, ele sunt obiecte nemijlocite ale subiectului, intuiția tuturor celorlalte obiecte este mijlocită de ele. Schimbările pe care le suferă orice trup animal sunt cunoscute în chip nemijlocit, adică sunt simțite, iar întrucât un anumit efect este raportat imediat la cauza lui, apare intuiția cauzei ca obiect. Această relație nu e un raționament abstract, nu se produce cu ajutorul reflexiei și nici prin liber arbitru, ci în mod direct, necesar și cert. Ea constituie modul de cunoaștere al intelectului pur, fără de care n-am ajunge niciodată la intuiție, ci ne-ar rămâne doar o cunoștință apatică de tip vegetativ a schimbărilor obiectului nemijlocit, iar aceasta s-ar succedea lipsite de orice sens dacă n-ar avea o semnificație pentru voință. În calitatea lor de eventuală durere sau desfătare, însă așa cum odată cu apariția soarelui se ivește lumea vizibilă, tot astfel prin unica funcțiune simplă intelectual transformă dintr-o dată în intuiție simțirea apatică și lipsită de orice semnificații. Ceea ce simt ochiul, urechea și mâna nu este intuiție, sunt doar informații. Abia când intelectul trece de la efect la cauză, apare lumea întinsă în spațiu ca intuiție variată în privința formei, persistentă în timp sub aspectul materiei, deoarece intelectul reunește spațiul și timpul în reprezentarea numită materie, adică acțiune eficientă. Această lume există ca reprezentare numai prin și pentru intelect. În primul capitol al studiului meu despre văz și culori am analizat deja modul în care intelectul creează intuiții pe baza informațiilor furnizate de simțuri. Am arătat cum prin compararea impresiilor pe care diverse simțuri le primesc de la același obiect, copilul învață să intuiască, dar și modul în care acest
proces este singurul care ne lămurește în legătură cu aceste atâtea fenomene senzoriale, faptul de a vedea o singură dată, cu ambii ochi, apoi văzul dublu care ne uităm sașiu, sau când privim concomitent obiectele înșiruite la distanțe inegale, precum și orice aparență produsă de o schimbare bruscă la nivelul organelor de simț. Mult mai amănunțit și mai temeinic am tratat însă această temă importantă în cea de-a doua ediție a dizertației despre principiul rațiunii suficiente. Tot ce am afirmat acolo și-ar avea în mod necesar locul aici, unde la drept vorbind ar mai trebui spus odată, totuși, câtă vreme îmi repugnă aproape la fel de mult să mă copiez pe mine sau să-i copiez pe ceilalți, și nici nu sunt în stare să expun lucrurile mai bine decât am făcut-o acolo. Trimit la afirmațiile respective, fără să le mai repet aici, presupunându-le a fi deja cunoscute. Deprinderea văzului de către copii și de către oamenii orbi din naștere, după ce au fost operați, ca și vederea obișnuită a ceea ce percepem de două ori cu ambii ochi, dar vedem ca fiind un singur lucru, apoi văzul și pipăitul dublu, în cazul deplasării organelor de simț din poziția lor normală, apariția verticală a obiectelor. Când imaginea lor apare răsturnată la nivelul ochilor, transpunerea culorii asupra obiectelor exterioare, aceasta nefiind decât o funcțiune internă, o polarizare a activității oculare și, în fine, stereoscopul, toate acestea sunt dovezi solide și incontestabile că orice intuiție nu este doar senzorială și intelectuală, adică pura cunoaștere intelectuală a cauzei pe baza efectului. Prin urmare, ea presupune legea cauzalității, de a cărei cunoaștere depinde orice intuiție. Deci orice experiență conform întregii ei posibilități inițiale, lucrurile nu stau nici de cum invers. Cunoașterea legii cauzale nu depinde de experiență, așa cum susține scepticismul lui Hume, care e contrazis abia acum. Căci independența cunoașterii cauzalității față de orice experiență, adică prioritatea ei, nu poate fi demonstrată decât pornind de la dependența de ea a oricărei experiențe, iar aceasta se poate întâmpla tot numai când dovedim, așa cum am arătat aici și am explicat în pasajele tocmai menționate, că intuiția în genere, în al cărei domeniu rezidă orice experiență, include deja cunoașterea cauzalității, care există așadar complet a priori din punctul de vedere al experienței și este presupusă de aceasta drept condiție, fără a o presupune. Ceea ce nu poate fi demonstrat însă în felul în care a încercat Kant și care a fost criticat de mine în dizertația despre principiul rațiunii suficiente. Dar să ne ferim să facem marea greșeală de a considera că, deoarece intuiția este intermediată de cunoașterea cauzalității între obiect și subiect, ar exista un raport ca între cauză și efect. Mai curând, acest raport are loc mereu doar între un obiect nemijlocit și unul mijlocit, altfel spus, numai între obiecte. Pe aceeași falsă supoziție se bazează disputa prostească referitoare la realitatea lumii exterioare, confruntare, ai cărei protagoniști sunt dogmatismul și scepticismul, și unde cel dintâi apare când ca realism, când ca idealism. Realismul admite obiectul drept cauză și plasează efectul acesteia în subiect. Idealismul lui Fichte transformă obiectul în efect al subiectului. Deoarece însă între subiect și obiect nu există absolut niciun raport în virtutea principiului rațiunii suficiente, lucru ce nici decât nu va putea fi subliniat îndeajuns. Niciuna dintre cele două afirmații nu a putut fi demonstrată drept care scepticismul le-a atacat pe amândouă cu succes. Căci așa cum legea cauzalității premerge intuiția și experiența condiționându-le și prin urmare nu poate fi învățată pe baza acestora, cum credea Hume, tot astfel obiectul și subiectul în calitate de primă condiție sunt deja anterioare oricărei cunoașteri. Deci și principiul rațiunii suficiente în genere, fiindcă aceasta nu este decât forma oricărui obiect, modul în care se manifestă de obicei, ori obiectul presupune întotdeauna subiectul, prin urmare, între cele două nu poate exista raportul dintre temei și consecință.
Dizertația mea despre principiul rațiunii suficiente urmărește să expună tocmai conținutul acelui principiu ca formă esențială a oricărui obiect, adică modul general de manifestare al întregii obiectivități. Disputa privitoare la realitatea lumii exterioare se bazează tocmai pe extinderea greșită a valabilității principiului rațiunii suficiente și asupra subiectului, iar odată cu această confuzie controversă a devenit ea însăși de neînțeles. Pe de o parte, dogmatismul realist, socotind că reprezentarea este un efect al obiectului, vrea să le separe pe cele două, reprezentarea și obiectul, care sunt tot una și caută să admită o cauză total diferită de reprezentare, un obiect în sine independent de subiect, ceea ce e complet de neconceput, întrucât chiar ca obiect el presupune permanent subiectul și ca urmare rămâne mereu doar reprezentarea acestuia. Dogmatismul realist îi se opune scepticismul prin aceeași falsă supoziție ca în reprezentare nu am avea decât efectul și niciodată cauza, deci n-am cunoaște niciodată ființa obiectelor, ci numai acțiunea lor. Dar că este posibil ca aceasta din urmă să nu aibă absolut nicio asemănare cu ființa lor și să facem de fapt o supoziție complet falsă potrivit căreia legea cauzalității ar fi admisă abia din experiență, a cărei realitate trebuie să se bazeze însă tot pe ea. Sub acest aspect, ambele orientări pot primi următoarele sfaturi. În primul rând, obiectul și reprezentarea sunt unul și același lucru. Apoi, ființa obiectelor intuiției este chiar acțiunea lor, tocmai în aceasta constă realitatea lucrului, iar pretenția existenței obiectului în afara reprezentării subiectului, precum și pretenția unei ființe a lucrului, real diferite de acțiunea lui, n-au niciun sens și constituie o contradicție.